Salutare și bine m-am găsit din nou la un nou episod de Brawl Stars, după cum bine vedeți. Am căutat niște băieți. Pedals to the meadow! Hai să dăm Let's go ready. get him! Hai, eu dau ready. Hai, cine dă ready? Haideți. Nu uitați să apăsați butonul de like, suntem 5000 de like la acest episod. Să dați și un follow pe Instagram. Poate de alta, dar să facă acolo un follow. Haide, boșilor, haide. Deci stau și mă rog de la ești afară. Haide. Let's do this! Hai, ready. Ready, te rog, hai. Trebuie să butonul de like, să dați, să follow pe Instagram, la papu3962. În sfârșit, da nebunul. Nu, deci m-a luat un cap. 2 ore stau cu așa. 5 minute niciunul, frate. Let's go! Stau mă, ce că. Bun. Am deget, creu. Unde știi că l-avem pe acolo? Avem pe piper aici. Ne facem și noi un ulti. Bă! Ce uite, bă? Mai am un pic. Bă. Gata, sunteți pa, băieți. Muhăr de noi. Nu-i piper. Bun. Bun, net. What? De ce? Ah, da, e lag. Let's do this! Da, suntem pa oricum. Da, ca să zic. Să joc. Frate. Am vrut să sună Vondor. Bine, nu e rus. Am vrut la Gingrea. Bă, un pic. Vreau aici. Dacă e să stai eu jucăm singur și îl avem pe max 21. Îmi scrie eu pe el primul. Lasă-mi pe mine, te rog. Îl iau eu pe el primul, te rog. Ok. Îl iau pe el primul. Nani! Nu-i doresc! Mă, pe cine la bă, băiatule, bă! Bă, băiatule, bă! Bă, băiatule! E cel mai fericit, bă! A luat bubureza. L-a luat pe Nani, bă, și a luat bubureza, bă, băiatule! Bă, băiatule, bă, ce vreți, mă, că vă dau bătaie? Ia, bă, că vă dau să prin ură. Ce-ai făcut, Barsan? Te-ai să-mi țină acolo? Ce vrei, mă? Tu ce vrei, bă? A, mă omor. Putem să ajut că mă omor. Îl pune aici înăuntru. Am jucat singur. E, asta e. O, bă, bam. O singură încercare, dacă vrea. Nu vrem. Asta și până. Eu nu vreau. În casa care o să mai apară și niște vloguri cu bicicleta. În cazatorii, dacă nu uiți, asta este. O să filmez eu așa simplu în trafic. De ce pot că am pentru un pe apă asta de des. Vin și eu. Ba, n-am venit, bă, ce scuze, am pierdut biletul. Acolo am câștigat și n-am luat. Hai că l-am luat. Dar știu cum am format aici. Mulți ani. Hai bă, playere, bă, tu te bate ăla, mă.
Vere, te bate ăla. Bă, cine e aici? Cu o ultima ta dușelită. Na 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 na. Na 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 na. Moară! Moară! Bă, băiatule, mă avea ultima attack. Că mă și ultima attack. Dați-mă, bă, băiatule, dar... Ia că joc eu la showdown. Dar solo, pardon. Dă-mi și noi acolo meci. Rușine la Brawler ca vedeam. Care e bun la Jingle. Există. Și sau bun. Ăștia doi. Sau Poco. Poco chiar bun aici. Vezi spuneți, what? Adică Poco bune? Frate, nu știu cum joacă Poco aici, cred că... Cred că ai făt linia că joacă Poco aici. Vreau să mă farmezi. Nu cu tine. Ce vrei, bă? Nu să ți cu tine. Eu vreau. Mulțumesc, nu știu bine să mă întâlge. Am picat. Aoleu, n-are nici viață. Măcar mi-a dat plus. Măcar atât, apreciază. Măcar atât. Hai să luăm Brawler care trebuie. L-am luat. Vedem că avem aici o cărticică care trebuie să facem măgăriri care nu putem. Adică... Tic. Și l-am pus pe obi, power 1. Deci pe ăștia am făcut eu cel mai mare rang pe ei. Adică pe Gina Power 8 și Power 8 și rang 20. Pe Max am rang 21 și Power 7. Bun. Pe Bull am rang 20 și Power 6. De-abia ce să fac Power 7 ca să am și eu rank, adică gadget pe el. Pe Shelly am Power 7, rank 20. Pe el primul am Power 6 și rank 20. Pe Penny m-am să fac rank 2. Aia să fac pe mine. De fapt, să mă gândesc. Niciun gând. Pentru că cu Penny nu știu să zic deloc, nu știu mai abilitățile ei. Habar n-am. Facem timp? Hai. Facem timp spre ele. Aoleu, nu vezi să fac timp. Facem timp? Ai zis direct facem timp. Nu vreau. Am un joc agresiv, cine n-am omorât agresiv. O distrug eu pe aia mâine. Era tic acolo. Salut, tică la ini. Hai să mă farmez din cauza ta. Nu o bat niciodată. O să... Nu o bat nici dacă vrei. Nu-i frate, nu o bat. Nu o bat frate, nu e cum imposibil. Uite să o fac să-și dea toate alea. Acum e momentul. Nu, cum e mă frate? M-a omorât pe zona ei. Nu cum arată. O să facem video atunci când să fac eu Mega Box, adică toate trofeile mi-am de făcut. O să vin când o să-l iau. A venit și timpul, ultimul meci. Bam. Salut. Oficial am făcut trofeele. Decât unul singur mai trebuie. Oh, 7 de trofee, nu te cred. Monster cu 6, nu vreau. Wow. Hai, dăm o dată repede, Hai, frate, dăm o dată repede. Și? Frânc!
Pa, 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 pam, pa, pam. E Frank, frate. Bă, dar Leo nu poate să pice, mă. Da-te în goci. Faza la brawlerul ăsta e... se încarcă super repede. Salut, bună ziua! Poți să-mi iau și o cutie asta? Hai că am luat-o, bine? Ce vrei, bă? Cioacă cu. Salut, să rămână. Ce tare! O să dau la alea, la damage-le alea mari. Eu, bă, că ești format, domnule. Eu se bucur de OP! Dă-te în gucii mei. Dă-te în guci, papuci. Bum, bum. Frate, bravo, asta e prea OP. E aproape imposibil, frate. Să rămână aia. Bum, bum. Prea OP. Nevinătătare, nu uitați să apăsați butonul de like. Stai ce frate. Nevinătătare. Pa.